Hei, salut! Îmi apar chestii. Opa! Stai puțin. Vreau să joc Roblox. Așa, să dăm play. Și acesta e un nou. Eu sunt Buburuză Roșie. Și acesta e un nou episod. Haideți să câte chestii. Doamne, mereu mi se întâmplă să apăs pe butonul ăsta. Mă rog, haideți să jucăm Roblox. Am văzut la mulți că vă place acest joculeț și încerc acum. Din răzputeri să îl joc. Dar nu cred că o să reușesc, dar survive de acesta. Îmi place, mă arată. E cu ăsta. Mi se pare că l-am jucat. Cred că trebuie să fug de ei sau, mă rog. Hai să jucăm play. Play, go. 10 minute, mai mult de 10 minute, nu. Hai, deodată. Și doar atât sunt. Bine. Uite-mă pe mine. Hai să mergem. În față. E la greu tot. Mai bine nu joc jocul ăsta. Nu pot să-l joc, niciodată n-am putut. Hai să jucăm mare joc, nu știu. Ne uităm aici. Poate îl jucăm. Să-l eu cam putere cu el. Nici acum nu știu cum se pronunță. Hai odată. Așa. Și hai să dau aici. Hai XXXX 4 1, 2, 3, 4, 5 6 6 X. Hai și un ro de la România. Ro. Trebuie aici, da. Trebuie tot timpul Buburuză Roșie pentru că durează mult din videoclip, știți că. Cara mea. Bă, ce simțit. Scuzați-mi limbajul. Cine serios l-am preparat. Limbajul meu. Câteodată mai urât, câteodată când mă enervez e foarte reacțibil. Să zicem așa. Yes, mâncarea mea. XXX, mâncarea mea. Așa. Tu mori. Din partea mea ești mort. Suntem din aceeași rasă, frate. Tu ești picios din urechi la mea, frate. Din nou. Hai. De la capăt. Culoare. Bă, ce era să luăm. Pe dovleac. De vlecete. Wow. Rău. Ei știu că sunt română sau ce? Româncă. Mai corect, da? Mai nimic.
Nu-mi place să corectez. Mai ales când mă corectează pe mine doamna. Note de întâi. Da. Să-mi dea și mie cineva să-l omor. Uite-l. Vezi dacă nu stai la locul tău și te învârti. Amețești. Oh, mă ameți pe mine. Mă rog. Hai alții să mai încercăm și cu alte. Hai cu acesta, că n-am încercat niciodată cu asta. Opa. Mulțumesc de mâncare, donație. Mulțumesc. Donația de omorâre. Îmi vine mereu când joc să cânt. Da, mă rog. Nu contează. Eu acum sunt youtuberit. Și trebuie să am grijă să vă dau vouă ceva. Da, și... ce chestie. Mă rog. Slider, eu cred că o să fie primul sau al doilea, că o să joc și mai multe jocuri. Dar... Păi cum? Mă rog. Și acum eu sunt la verișoarele mele, dar nu pot să filmez cu voce tare că dorm. Stai aici lângă mine. Cred că e 8 dimineața, cam așa. Și am o mâncarea mea de naiba. Știți? Eu am o prietenă la București, că eu la București stau. Am o prietenă pe nume Mădălina Manole. Care este atât de simplicită. Glumesc. Zicea că dacă ești youtuber trebuie să